Mulțumesc foarte mult că sunteți alături de noi. Dacă aveți iubite, dacă aveți soții, ar fi bine, avem un mic grup de dans aici. Prima pereche va primi din partea noastră un public și o solicitare pentru următoarea cântare. Vor face un duet, dacă aveți curaj, bineînțeles. Sau de la barul o tequila, auzi. Auzi în aplauzele dumneavoastră, vezi? Auzi, domne, cu două. Hai că asta e de bine. Hai să cântăm împreună. Doar voi să vă aud tare! Nu sunteți căsătoriți? Foarte bine! Nu sunteți căsătoriți? Ia să vedem pe ridietele sus! Da, nu le aveți, da? Ei, zicea și eu că poate o să cânt la nunta voastră. Dar o să cânt la botezul vostru, da? Aia, da. Să vină baza la copilele. Haideți în continuare, băgați să cântăm împreună. But the rain,